Astăzi am poposit pasajul rutier Doamna Ghica. Încercăm să înțelegem, să dezlușim care sunt etapele ce urmează în ceea ce privește realizarea suprastructurii rutiere a pasajului nostru. Avem aici niște operațiuni care vor începe în cursul zilei de mâine. Este vorba de liftarea suprastructurii metalice modulare, așezarea pe poziție, asta însemnând pe culee 1 și pila 1, tronsonul 1 și 3 și vom asista la aceste operațiuni foarte interesante din punct de vedere construcții, cu speranța că mâine va fi mai bine, că vom circula mai bine, mai sigur și ne vom adapta mai bine la rigorile vieții moderne pentru o capitală europeană. Sâmbătă, 19 noiembrie 2022, șoseaua Ocoletina, pasajul Doamna Ghica. Restricțiile de circulație au început la ora 4:00 și vor continua până duminică 20 noiembrie, orele 24. În acest timp se vor desfășura primele două etape din faza 1, adică ridicarea, pozarea și fixarea pe poziție ale tronsonului 3 pe pila numărul 1 în cursul zilei de sâmbătă și dacă toate lucrurile merg bine, duminică va fi ridicat, pozat și fixat și tronsonul 1 pe capătul culeii numărul 1, cea din sperampa pipeană. Așa că de sâmbătă de dimineață, de la ora 7:30, asistăm la operațiune pregătitoare pentru mutarea pe poziția tronsonului 3, care cântărește numai puțin de 118 tone. Aceste operațiuni sunt foarte importante când vrei să muți cu maximă precizie cele 118 tone de fiare. Pentru asta au fost instalate două macarare pentru sarcini de 250 și respectiv 300 de tone, care vor lucra în tandem.
Tronsonul 3 are o lungime de 22 de metri, tronsonul la fel, iar diferența până la 67 de metri, cât măsoară întreaga deschidere 1, este dată de tronsonul 2, cel de legătură între 1 și 3. Deschiderea 1 reprezintă doar o treime din deschiderea pasajului rutier Doamna Ghita. Deschiderea totală a pasajului este de 210 metri. Este o provocare pentru toată lumea, iar dacă sunteți curioși cum se petrec lucrurile, hai să-i vedem la treabă pe băieții noștri.
încadrat în timp? Da, suntem un pic înainte. Veți din șantier. Dragii mei, suntem în București, la pasajul rutier Doamna Ghica, sâmbătă 19 noiembrie 2022. Am asistat la mutarea tronsonului 3 pe pila 1 din prima fază de realizare a suprastructurii metalice modulare, în vederea montării tablierului. Operațiunile au decurs în bună ordine, suntem chiar înainte de grafic, oamenii au terminat cu o oră înainte și ne pregătim pentru mâine, duminică 20 noiembrie, să înregistrăm montarea tronsonului 1 pe culee în aceleași condiții cu două macarale. Până atunci trebuie să vă spun că operațiunile au decurs cu precizie. Inginerul topometrist care a măsurat a confirmat că gigantul de 100 de tone pe care vedeți acolo în spate este exact acolo unde trebuie. Așa că n-am niciun dubiu că și mâine va fi la fel de bine. Țineți aproape!